Vă salut! Vorbesc astăzi despre criza financiară din 2008-2009. Este vorba de criza creditelor subprime, dar hai mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 19 decembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Săptămâna asta putem vedea în calendarul economic câteva evenimente importante. Ieri am putut vedea o ușoară contracție pe climatul de afaceri german. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Așa arată toate companiile listate pe piața SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 56%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 64,7% și sub medie 35,3%. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 77, o valoare ce indică lăcomie extremă. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv, Nasdaq și Dow Jones sunt deja la maxime istorice. Am văzut chiar că Fed nu a mai păstrat trendul de scădere, ba chiar a crescut puțin masa monetară. Criza financiară din 2008-2009 a fost o criză economică globală care a început în Statele Unite și s-a răspândit în întreaga lume. A fost cauzată de subestimarea riscurilor de către instituțiile financiare, acordarea de împrumuturi subprime și creșterea prețurilor la locuințe. Una dintre principalele cauze ale crizei a fost creșterea numărului de împrumuturi. Împrumuturile subprime sunt împrumuturi acordate persoanelor cu credit slab sau istoric de credit slab. Erau tot mai răspândite împrumuturile de tip ninja, acordate persoanelor fără venituri, fără loc de muncă și fără bunuri de valoare. Înainte de criza financiară, unele instituții financiare nici nu se mai oboseau să ceară documente, sperând să obțină profituri tot mai mari. Mulți debitori subprime nu au putut să își plătească împrumuturile, ceea ce a dus la un număr mare de credite neperformante. Începând din anii 1990, băncile și alte instituții financiare au început să subfinanțeze activele, ceea ce însemna că au acordat credite cu dobânzi mai mici decât randamentele așteptate ale activelor pe care le finanțează. Acest lucru a dus la o creștere a prețurilor activelor, cum ar fi imobilele și acțiunile. Înainte de criza financiară, piețele financiare erau reglementate în mod insuficient. Acest lucru a permis instituțiilor financiare să se angajeze în practici riscante, cum ar fi vânzarea de produse financiare complexe care nu erau înțelese pe deplin de investitori. Este vorba de vestitele CDS-uri, Credit Default Swap, instrument financiar derivat care are scopul de a transfera expunerea la risc a unor instrumente financiare cu venit fix, cum ar fi credite sau obligațiuni. Practic erau făcute niște pachete în care creditele performante erau amestecate cu credite neperformante, se adăugau niște asigurări și aceste pachete erau revândute având un scor de credit AAA, lucru care permitea să fie cumpărate inclusiv de fondurile de pensii. Înainte de criza financiară, multe gospodării și companii au acumulat datorii la niveluri record. Acest lucru a făcut ca aceste gospodării și companii să fie mai vulnerabile la șocuri economice. Criza financiară din 2008-2009 a avut consecințe devastatoare asupra economiei globale. A dus la o recesiune foarte gravă, la pierderea de locuri de muncă în masă și la o creștere a sărăciei. În România, criza financiară a avut un impact semnificativ. PIB-ul țării a scăzut cu 7,1% în 2009, iar rata șomajului a crescut la 7,8%. Guvernul român a luat o serie de măsuri pentru a atenua impactul crizei, inclusiv un program de stimulare economică și un plan de ajutor pentru băncile aflate în dificultate. Această criză financiară a dus la o serie de reforme ale sistemului financiar global.
Aceste reforme au fost concepute pentru a preveni o nouă criză financiară. Au fost adoptate noi reglementări pentru a reduce riscurile asociate cu piețele financiare. Aceste reglementări includ cerințe mai stricte de capital pentru bănci și alte instituții financiare și o supraveghere mai strictă a piețelor financiare. Au fost create noi instituții pentru a gestiona riscul sistemic, care este riscul ca o criză financiară să se răspândească în întreaga economie. Aceste instituții includ Sistemul European de Garantare a Depozitelor și Autoritatea Europeană pentru Siguranța Financiară. Este important de menționat că aceste reforme sunt încă în curs de dezvoltare și este posibil să nu fie suficiente pentru a preveni o nouă criză financiară. Există un film foarte bun despre această criză pe care vă invit să-l vedeți. Se cheamă The Big Short. Aștept cu interes comentariile voastre. Ați văzut filmul? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!